Hej Denis, živijo. Javljam se ti iz Berlina, iz Berlinale, 68. mednarodnega filmskega festivala. In sicer nisem pozabil, da si danes dopolnil 30 let. Dragi Denis, hvala za vse. Tudi brez tebe ne bi bil, kjer sem. Veš, da te imam nepopisno rad in želim ti vse najboljše. Sem pa za želje prosil tudi kolege novinarje. Upam, da ti bo video všeč. Denis, la mulți ani, fericire, bucurie și să te bucuri de noua decadă care este în viața ta începând de astăzi. 30 nu e așa de rău, chiar dacă poate părea sfârșitul lumii. Fii fericit, sănătos, la mulți ani! Go, salam arkay, antek taburtan. Dear Dad,